Bun găsit, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, vă spun din nou la o nouă întâlnire cu cântecul nostru popular și interpreți îndrăgiți de dumneavoastră. Iată că și astăzi am avut posibilitatea ca în casele dumneavoastră să intre una dintre interpretele pe care personal o apreciez și o îndrăgesc atunci când o ascult, nu numai pentru faptul că îmi place stilul său de interpretare, dar are și niște calități speciale de omenie. Vine dintr-o zonă apropiată satului unde am văzut eu lumina vieții, peste deal, mie îmi place să spun, nu? Și știu că în acea zonă oamenii sunt cu iubire de semeni, cu iubire de Dumnezeu, dar și cu dragoste de cântec. Dați-mi voie să-i spun bună seara și bun venit invitatei mele de astăzi, pe care ați avut posibilitatea să aflați prezența domniei sale de ieri, Angelica Mirea. Bună seara și bine ai venit! Bună seara și bine v-am regăsit din nou și bineînțeles că mă bucur ca de fiecare dată să intru în casele dumneavoastră prin intermediul acestei emisiuni și vă mulțumesc încă o dată pentru invitație. Este o bucurie, o onoare, o plăcere pentru mine să fiu prezent aici în platoul dumneavoastră de televiziune. Cred că plăcerea e și de partea mea, că altfel nu te-aș fi invitat astăzi. Rămâneam mai târziu. Dar am așteptat cu sufletul la gură să-ți termeni. Să termin cu școala. Într-adevăr, a fost o perioadă destul de solicitantă pentru mine în ultima vreme și va mai fi. De altfel, chiar dacă sunt în vacanță, deci chiar dacă mă aflu în vacanță... O să zic că telespectatorii noștri că ești elevă. Da, aș vrea eu să mai fiu, da. Eu îi spun mereu, dragii mei, îi spun profesoara mea. Așa o alint eu pe Angelica Mirea, pentru că ea este profesor la... la Liceul Teologic din Târgu Jiu și cu această ocazie vreau să-mi și salut colegii de acolo, pe domnii directori și pe toți cei care ne urmăresc, de altfel. Asta am și vrut, să-ți dau posibilitatea să-ți arunc mingea la fileu. Sigur, mulțumesc. Da. Mai mult de atât, spuneam că vine dintr-o familie minunată și acum te rog să-mi dai voie să-i salut eu pe părinții tăi, da? Și vă salut. Și în mod special pe tăticul tău, știe dânsul de ce, da? Da. Pentru că are grijă ca totdeauna să îmi dau seama cât de bun gospodar este. Și este un admirator, să știți, înfocat de al dumneavoastră, vă urmărește de fiecare dată și este o reală plăcere atunci acolo, când... Acolo, la Tulburea... Când... Tulburea, da. De Gorj, toată lumea iubește cântecul, iar noi iubim toți telespectatorii care ne urmăresc. De la cei mai mici până la cei mai mari, să știți că este urmărit postul și chiar mă bucur pentru acest lucru. Mai mult de atât, vreau să-l salut și pe domnul Nae Băloi, ca de fiecare dată, omul care mi-a promis că postul va prinde aripi și nu m-a dezamăgit. Iată că ne sună telespectatori din Băile Herculane, din Reșița, din zona ce duce spre Timișoara și avem timp să ne extindem. Ca de fiecare dată și în această seară, numărul de telefon pe care colegii mei l-au afișat pe ecran vă va sta la dispoziție, dându-vă posibilitatea să intrați în legătură directă cu redacția muzicală a studioului de televiziune Accent TV, iar cântecele invitatei mele vor fi un dar muzical pentru toți cei dragi ai dumneavoastră. Alo! Alo, bună seara! Bună seara și bine ați venit în emisiune! Bine ați venit în casele noastre și la invitata dumneavoastră, bună seara! Bună seara! Uite, am reușit să ne facem o telespectatoare într-adevăr fidelă, care de fiecare dată stă în fața micului ecran și așteaptă întâlnirea cu emisiunea noastră. Doamna Motoi, da? Da, da, da! Vedeți, doamna Motoi, că nu mă înșel! Da! Toate melodiile de la invitata dumneavoastră să fie pentru soțul meu, Costel Motoi, pentru părinții mei, familia Zinca, George și Leonora, pentru familia Talagă, Claudiu, Georgiana și Sebastian și pentru Nicoleta și Robert Coma. Da. Sunt frumoase emisiuni, invitați de onoare. Doamna Motoi, să știți că eu nu am căști în urechi, uitați.
Da, nu lucrez cu căști, eu lucrez cu urechea, da. Direct. Da. Și atunci când sună cineva și spune alo, eu realizez cine este la telefon. Da? Da. Vă mulțumesc, vă mulțumesc că existați, vă mulțumesc din suflet că ne urmăriți și că sunați. Vă mulțumim că veniți în casele noastre pe fiecare miercuri, joi și vineri, în posturile dumneavoastră. O seară frumoasă, la revedere. Să rămână sănătate multă. Vezi, măi, Angelica, asta înseamnă că reușim să facem ceva pentru oameni. Cred că în seara asta o să ne sune și cei de la Tulburea de acolo, de la... Să sperăm că ne urmăresc. N-am apucat să-i anunț pe foarte mulți, dar sper că au văzut pe banda aceea. Dar tu ai văzut, nu? Da, sigur că da. Ai urmărit, deci ne-ai verificat, nu? Avem din nou un telefon, se pare. Da? O să vedem acum. Alo? Alo? Bună seara! Bună seara! Uite, doamna Ghiță, doamna Ghiță de la Melinești. Da. Pe care am îmbrățișat-o când, doamna Ghiță? Duminică, nu? Duminică, da. Duminică am îmbrățișat-o acolo la, pe marele câmp de la Șimnicu de sus, la zilele comune acolo, la spectacol. Da. M-am bucurat că v-am cunoscut personal și îmi pare rău că n-am stat mai mult de vorbă, dar o să avem timp să stăm altădată. Avem timp să stăm altădată, cu siguranță. Mulțumesc și invitației dumneavoastră ca toate melodiile și cântecele dumneai, că le știu, le cunosc foarte bine. Mă bucur că să fie pentru dumneavoastră, familiile dumneavoastră, pentru familia mea și pentru cei care mă cunosc. Și mi-a părut rău că n-am stat mai mult ca să privesc, să iau mai în legătură cu toți artiștii, cu toți. Da. Eu le-am și transmis că, uite, a venit o telespectatoare fidelă. Am realizat că nu mai sunteți în momentul în care a venit domnul Petrică Mâțu Stoian. Păi a venit târziu. Da, vroiam să vi-l prezint. Nu, a venit la ora stabilită. La ora 4? Nu, la ora 8 a intrat domnia sa. Da, păi eu tot am stat pe acolo, tot m-am mai plimbat, v-am mai văzut pe acolo, acolo aveați probleme, treabă. Păi, doamna, așa e un organizator, trebuie să știe tot ce se întâmplă într-un eveniment. Oricum, o să ne revedem, o să ne întâlnim. Oricum vreau să le confirmați telespectatorilor că ați intrat în posesia albumului pe care l-ați câștigat în emisiunea cu Venera de Spău Gogan. Da, l-am și ascultat, chiar mi-a plăcut. Și poate cu timpul, dacă vine la Stoina, cu siguranță ne vedem la Stoina. Acolo chiar stau ca să iau legătura cu toți care... Mai mult ca sigur ne vedem, ne vedem pe 8 septembrie, da? Da, da. Vă îmbrățișez cu drag. Și să aveți o seară minunată, toate cântecele invitatei mele vor fi un dar muzical din partea eu noastră. Eu tot așa la dumneavoastră mă îmbrățișez și vă pup. Și noi vă pup. O seară bună. Cu aleasă prețuire vă îmbrățișăm. Angelica, hai să cântăm. Că cu tot dragul. De-aia ai venit aici să și cântăm. Doamnelor și domnilor, am să rog să cânte pentru început pe Angelica Mirea două cântece pe care vi le ofer în dar tuturor celor care ne urmăriți în acest moment.
luna și o stea, nică puișor. Știe-mi dragostea mea, nică puișor. A crezut că dragostea puișorul meu o să țină cât lumea, puișorul meu. A greșit că te-am iubit, puișorul meu. Inimioara mi-ai rănit, puișorul meu. Cine-ți-a fost mai drag, puișorul meu? Atunci alegai să vezi, puișorul meu. În viață poți să și pierzi, puișorul meu. Când iubești, ce ești lăsat, puișorul meu? E cine-ți-a fost mai drag, puișorul meu? Am ascultat-o pe Angelica Mire, interpretând două cântece. Măi, Angelico, eu cu chestia asta, cu dragostea, cu puișorii, nu prea că eu sunt la saturația cum de pui. Am mâncat la pui de găină destul. Treaba e alta. Spune-mi ultima strofă de la Gorj. Așa. Ultima strofă. De la cântecul cu Gorjul? Da. Cucu mier la ciocâlii, am cântat copilăria. La început, spune-mi cum începe. Stați așa, că nu pot decât când cânt. Da? Și așa mi-e greu. Gorjule plaie înflorit, în tine m-am născut. E. Și oricât ar fi în lume, gândul îmi stă tot la tine. Drag mie, plaiul gorjenesc și cu el eu mă mândresc, cum ieri la ciocărlia mi-au cântat copilăria. Păi vezi, dracu mă să nu... Cum? Eu nu pot să rezist dacă te-aș asculta de 100 de ori. Știu că e piesa noastră de suflet. În momentul în care ajungi la ultima strofă, prima și ultima, mă nebunești. Mă fac să o iau raznă, știu, iau să... Îmi vine să plec, deci îți dau cuvântul meu de onoare, de multe ori îmi vine să o iau pe picioare, să plec de la Craiova, să mă duc la Stoina, să mă urc în vârful dealului, să mă uit în stânga, în dreapta. Sunt nostalgic al copilării. Cunosc atât de bine sentimentul acesta, pentru că să știți că eu chiar și acum am acest sentiment al copilăriei, îl trăiesc încă și merg la țară ori de câte ori pot, da, aproape săptămânal, să știți. Măi, ce e mai frumos decât să știi, măi, m-am născut acolo... Gorjul. Da. Ce e Gorjul, mă? E un brand. Nu mai e național, e internațional. M-am născut, clar, în județul în care s-a născut Brâncuș, în care s-a născut Maria Lătărețu. Cât de frumos! Da. În care oamenii sunt minunați. Alo! Să trăiască domnul Nelu Șerban, să rămână doamna, bine de în casă de noastră! Bună seara! Să trăiți și dumneavoastră! Neanicu, poate vă deranjează. Da, Neanicule, cam de mult nu ne-ai mai sunat. Domnul meu se prinde foarte greu, să zic. Măi, Neanicule, mi-am petrecut cu nepoata dumitale luni seara. Da. Care că suntem în două, care din ele? Cu Mariana, cu Regina. Mariana. Cu Regina. A fost el, aici, la țară. Ne-am văzut la ziua lui Petrică. Petrică, da, da, dacă a fost ocupat, Sfântul Petre l-a serbat luni. Și ne-am văzut acolo, am și vorbit de dumneata. Vezi? M-a lăudat, doamna. Te-am lăudat, măi, Neanicule. Da. Bun. Te ascult, Neanicule. Da. Ce vreau și eu de la dumneavoastră în seara asta? Da. Toate melodiile lui doamna
Angelica, că la Angelica Mirea, nu? Da. Să fie pentru familia mea, pentru toți prietenii mei care mă cunosc, pentru regie și pentru dumneavoastră. Da, Neanicule. Și vă zic o seară bună în continuare. Îți mai dau fetele dedicații după la Melinești, după la nu știu pe unde. Doamna Maria, vă sună înaintea mea. Păi, vezi? Păi suntem prieteni pe Facebook. Da. Bine, Neanicule. Sănătate multă și să ne auzim cu bine. Da, să trăiți pe română. Doamne, s-au prietenit oamenii pe Facebook, pe... Vezi ce înseamnă acum rețelele astea de socializare, vezi? Este un lucru și bun, uneori poate fi și instructiv, depinde de... Dar ca și prieten, ca și relații de prietenie, într-adevăr, e un lucru benefic. Dar se întâmplă și multe neplăceri pe acolo, de multe ori. Ăștia sunt oamenii, ce... Da. Tu știi cum dar, e, nu, nici degetele de la mână nu sunt toate deopotrivă, așa că nu e niciun fel de problemă. Da, e bine că socializăm. E bine că socializăm. Da. Și mai e bine ceva, că ne-a ferit Dumnezeu de rele. Uite-te ce se întâmplă în toată țara, în lume. La noi parcă e lumea mai bună aici, în Gorj, parcă n-a prea fost așa. Nici urgie, nici necazuri, eu n-am prea văzut să fie așa probleme la noi în zonă. Așa este și suntem feriți și de calamități comparativ cu alte zone. Deci chiar n-a ferit Dumnezeu. Asta am constatat și eu. Da. Vreau să discutăm puțin de activitatea pe care o desfășori tu pe plan artistic, dar după aceea vreau să discutăm puțin și pe plan profesional. Sigur că da. Depinde ce vreți să aflați. Pe plan artistic, tu cânți de mult. Da, am avut... Iubești cântecul, te-ai născut așa cu el. În primul rând am avut familie, părinții de la care am avut de altfel de învățat foarte multe pe această latură și special de la mama mea, care a fost și angajată a Doinei Gorjului cândva și... La rândul ei, da. Da, a fost angajată a Doinei Gorjului și a când fost... era domnișoară sau căsătorită? Da, păi faptul că ulterior s-a căsătorit și destul de tânără, asta a fost, să zic, un impediment în a-și continua cariera artistică și a fost regretul vieții ei. Da. Și de asta am spus, să duc eu mai departe. Nu neapărat, dar greutățile și faptul că ne-au crescut singuri, neajutați fiind de niciunii dintre părinții lor. Cum se numea mamii atunci? Domnica Croitoru. Domnica a fost laureată a festivalului Jule pe malul tău, a câștigat trofeul și nu numai, a multor premii, în dar acesta, cred că 71 sau 73, nu mai știu exact, dar 14 undeva. Așa. Și au fost o perioadă bună și colaboratori cu ansamblul profesionist Dăina Gorjului și cu ansamblul Altița, vezi, cu Rapsozii Gorjului. Ce se întâmplă? Atunci nu existau atâtea căi de mediatizare. Da, dar pe de-o parte era bine, pe de alta nu, depinde cum privim lucrurile. Da. Acum știm. Important și e că domnia sa a cântat și ți-a inspirație da. Dragostea de cântec. Da, și pot să spun că primele cântece chiar de la mama le-am învățat. A cântat și tăticul? Și tatăl meu, da, o bună perioadă de timp, sau mai exact o perioadă a tinereții lui, a cântat și la acordeon. Da. Și împreună cu mama mea au avut și un duet, da, au avut duete. Au cântat pe scenă amândoi și chiar aveau succes pe acea vreme. Din păcate, așa cum am mai spus, n-au putut continua acest drum al cântecului. Dar chiar vă rog, ei s-ar bucura foarte bine. Mult și știți că de mult am lansat această invitație. Știi că nu... Da, și s-ar bucura nespus de mult. Da? Chiar s-ar bucura, știți că invitați. Dânsii ca dânsii, dacă de mult s-ar bucura telespectatorii să-i vadă pe părinții tăi cântând. Da, pentru... să știți că chiar dacă a trecut timpul peste ai ei văzut și... când am fost acasă la Irina Zuican, l-am pus pe părintele Zuican să ne cânte cu fluierul. Da. Așa că... Doar că au niște emoții fantastice datorită faptului că au trecut atâția ani, dar sper să nu fie stau un impediment. Noi vă așteptăm, să știți, sunteți oricând. Când am fost la finul meu, Vasile Tapu Tălătărețu, Mamanuța nu mai cântase de nu știu câți ani. Și când și-a dat drumul Mamanuța, nu se mai oprea. Mama și acum, deci repet, așa e foarte stăpână pe vocea ei. Eu îți propun să mai cântăm două cântece. Cu tot dragul. Iar colegii mei mă va ajuta să ducem la îndeplinire această rugăminte. Thank you.
trezește azi pe mâine și poate n-ai bani de pâine. Plecată este mult în lume și mi-e gândul tot la tine. Că trăiește azi pe mâine și poate n-ai bani de pâine. Știu că nu-ți prisosesc banii și că-s duși cu mult greoani. Cea mai mare grijă ta este mama, lipsa mea. Ana cu drag mă aștepta ca să-i
sărut ulița, te-o strânse cu foc în brață, te-o sărutai cu dulceață. Eu nu știu cum a găsit-o ea pe Ana, că după ce am ascultat cântecul, m-am dus și am căutat toată tizmana și eu n-am găsit-o pe Ana. Tu cum ai găsit-o, măi, Angelico? Pur și simplu, așa mi-a plăcut numele ăsta, Ana. Cine și... ți-a făcut textul? Că aici vreau să ajung. Da, păi majoritatea textelor au fost create atât de tatăl meu cât și de mine. M-am ajutat un coleg și le-am pus cap la cap și a ieșit capodopera aceasta. U-u da. Și u-a. Da. Colindai? Toată tizmana. Da. Îmi place foarte mult zona aceea muntelui și întotdeauna mi-a plăcut muntele. Știi că și eu mă duc la mănăstire, merg la mănăstire acolo la Tismana. Îmi place mult. Merg acolo la Ursul, merg la Păstrăvărie, îmi place să iau pe la Pocruia, să văd la Buduroi acolo, știi că iese apa la Izvarna, iese apa din pământ și lumea îi spune la Buduroi, cred că așa, cred că zic bine, nu mai știu. Dar m-am oprit odată să văd și eu ce înseamnă acolo. Și am avut curiozitatea să văd de unde primesc craiovenii apă. Și am rămas plăcut impresionat, am ajuns acolo la fântâni și am să văd cum țâșnește apa din pământ. Este o apă pură, am curată. Am trecut pe lângă stația de apă, vezi pe unde umblă picioarele mele, mai Angelico. Da. Da. Deci cântecele ți le creiesc, da? Da, unele chiar le-am și cules, o parte din ele. Am și ceva proiecte muzicale, unele chiar le-am dus la... chiar de curând. Fii mai explicită, da, doamna știți? Profesoară. Da. Uite, știi ce îmi spunea un băiat din regie? Așa. Că ai fost profesoară. Da, știu, Lilian, îl salut pe această cale. Un băiat foarte bun, foarte cuminte. Da. Ai dat și lui note mari, da? Sigur că da. Bravo, uite. Așa, voiam să vă spun că chiar de curând mi-am dus la bun sfârșit un plan de mult... avut un vis, dacă vreți, împlinit. Mi-am dorit foarte tare să înregistrez cu orchestra radio și am reușit acest lucru. Cu maestru Grigoraș? Da. Îl și salutăm pe această cale, dacă ne urmărește, și pe orchestra de acolo, cu care am colaborat extraordinar de bine și tocmai ce spuneam mai devreme, că nu sunt genul care să-mi divulg planurile. Prefer să fac și să tac și cred că e mai ok așa decât când să... Când avem materialul? Păi cât de curând, când va fi gata. Da? Pentru că nu mai depinde. Înseamnă că mai avem o emisiune de făcut. Sigur, o să avem. Da. Da. Și m-am bucurat. O să te las alege aici sau la Craiova, știi? Ai prioritate de dreapta. Da. Sau facem și aici și acolo. Asta vreau să vă zic și eu, pentru că mie mi-e drag și aici și acolo. Da. Mai ales în emisiunea dumneavoastră. Și de asta spuneam că nu m-am oprit aici și nici nu o să mă opresc aici. Proiectele mele vor continua, dar, repet, nu-mi place să vorbesc despre ele. Da, trebuie să le mai spun telespectatorilor că noi mai colaborăm și pe la evenimente, pe la spectacole ocazionate de zile de orașe, de zile de comună. Da. Iar Angelica Mira, vreau să vă spun că reușește să culeagă aplauze la scenă deschisă datorită stilului său unic de interpretare, pentru că trebuie să recunoști, ai un stil aparte, Angelica. Da, trebuie să iar cântecele tale sunt chiar frumoase. Și trebuie să recunosc faptul că mă bucur extraordinar de mult atunci când telespectatorii și radioascultătorii îmi recunosc vocea cu multă ușurință, pentru că în momentul în care, spre exemplu, sunt difuzate la radio, anumite persoane îmi spun ce te-am auzit la radio, zic, dar de unde știi? Păi eu nu știu cum tu cânti, nu știu eu cum tu cânti și hai vocea... Hai să spun, pe... data de 5, ca să vezi că umblu la calculator. Da. Pe 5 mai a avut o colegă de-a ta nuntă, Mihaela Gianu, la Casa Regală, da? Da. Mi-am dorit să ajung la acea nuntă ca să te ascult, pentru că mi-a zis că o să vii să cânți. Lăsați că o să veniți la botez. Eu o iubesc și pe ea, știu și asta. Dar mi-am dorit, în schimb atunci s-a întâmplat ce s-a întâmplat cu soacra mea și eram în drum între Focșani și Craiova și n-am reușit să ajung, dar Mihaela nu s-a supărat, Mihaela Gianu, despre ea e vorba. Da. I-am promis că și eu voi fi la botez, așa că vezi că știi și tu că ea deja are și un pui pe drum. Hai să luăm o pauză publicitară, după care vom cânta din nou. Publicitate. La
Dolce Vita, a doua pizza e gratis. Comanzi o pizza și mai primești încă una gratis, identică. La comenzile cu livrare la domiciliu, la o pizza comandată primești încă una gratis. Sau de ce nu, la două pizza comandate mai primești încă două gratis. Sau puteți alege în loc de pizza gratis un pet mare de Pepsi sau de bere. Câte pizza comandați, atâta băuturi primiți. Telefon livrări 0253 221177, 0353 401177 sau 0731 347 831. Dolce Vita, pizza pentru amândoi. Ai un eveniment important în viața ta și nu ai găsit încă locația potrivită? Vino la restaurant Unic Joven Grill. Aici veți găsi atmosferă relaxantă, mâncare bună și personal calificat. Ce? Nu ne crezi? Atunci vino și convinge-te! Ne găsiți în strada 9 Mai din Târgu Jiu. Pentru cine construiește, depozitul Adelia Con materiale de calitate pregătește. La depozitul Adelia Con din Târgu Cărbunești găsiți toată gama de materiale de construcții, începând de la ciment, fier, cărămidă, BCA și multibat și până la țiglă, gresie, faianță, vopsea lavabilă și tot ce trebuie pentru finisaje. Depozitul Adelia Con în Târgu Cărbunești, strada Pieții numărul 26, la 300 de metri de la CEAS spre piață, pe partea dreaptă. Transportul la domiciliu se face cu mașini între 3 și 22 de tone, inclusiv cu mașină prevăzută cu macara de încărcare-descărcare. Depozitul Adelia Con. Meseriașii știu de ce. Pomadil.ro. De ce noi? Pentru că suntem cei mai buni în domeniul distribuției. Începând de la alimente, cafea, băuturi alcoolice și non-alcoolice, cosmetice, pachete aniversare și până la vinuri de cea mai bună calitate. Pomadil.ro. Livrăm în afara orașului la o comandă minimă de 100 de lei, transportul este de 10 lei. Pentru comenzi de peste 2000 de lei, transportul este gratuit în afara orașului, iar în Târgu Jiu livrarea este gratuită, indiferent de valoarea comenzii. Pomadil.ro. Pentru comenzi, contactați-ne la numerele de telefon 0253 237 420 sau 0756 112 054. Pomadil.ro. Satisfacția noastră, mulțumirea dumneavoastră. Nou în Craiova, școala de șofer Lupu. Numărul 1 în Oltenia. Școlarizează gratuit șoferi pentru categoriile C și E și asigură angajare în Evals, Olanda. Angajează șoferi pentru tir fără experiență. Școala de șofer Lupu dispune de un parc auto diversificat și de săl de cursuri dotate după normele europene, de personal specializat la cele mai înalte standarde. Școlarizează toate tipurile de atestate profesionale. Relații și programări la 0745 772 672 0351 463 738. Pornește la drum cu cei mai buni. Visul tău devine realitate cu școala de șoferi Auto TNC. Obține acum categoria de permis auto B, BE, C, CE cu cei mai buni instructori. Noi te ajutăm să faci primul pas pentru permisul de conducere cu cele mai moderne dotări. Sală de curs cu sistem informatic, cabinet pentru efectuarea testelor psihologice și fișe auto, program flexibil pentru orele de conducere, consilierea și pregătirea dosarului de către cei mai buni specialiști în susținerea examenului final, dar și un impresionant parc auto. Vrei permis? Alegerea este a ta. Hai la drum cu Auto TNC. Ne găsiți în Târgu Jiu, vis-a-vis de prefectură, în incinta hotelului Brâncuș. Cu noi totul este mai simplu, pentru un succes garantat. Școala de șoferi Auto TNC. Telefon 0765 050 111. Varna de startul promoțiilor de primăvară 2018 la Moto Unaltă, 128 R la prețul de 1099 lei. Husqvarna 236, 799 de lei. Husqvarna LC140, LC140S, 1249 de lei, 1399 de lei. Tractorul pentru tuns gazon, Moto Unelte pentru tuns gard viu. Cumpără din magazinele Raico și vei primi cadouri constând în accesorii pentru moto-unelte. Te așteptăm în magazinele din Târgu Jiu, strada Victoriei, numărul 112. Relații la telefon 0253 210736 sau la magazinele din Novaci, Târgu Cărbunești, Turceni și Padeș. Husqvarna, e al naibii de greu să fim cei mai buni!
Vrei să ai tâmplărie PVC de calitate? Atunci nu mai sta pe gânduri. Alege Cipribon. Cu o experiență de peste 10 ani în domeniul tâmplăriei PVC, Cipribon dispune de o linie tehnologică proprie de producție, echipată cu aparatură de ultimă generație. Cipribon vă pune la dispoziție o gamă largă de produse și servicii de calitate la un preț competitiv. Folosim profile Rehau și Vivaplast, Feronerie, Roto și GU. Producem și comercializăm sticlă bombată. Oferim transport și garanție la lucrare. Ne puteți găsi în Târgu Jiu, pe Alea Digului și în strada Victoriei numărul 159, vis-a-vis de liceul numărul 2, sau la numerele de telefon 0762259083 sau 0762259084 sau pe site-ul www.cipribon.ro. Cipribon. Calitate înainte de toate. Pictează micul tău univers în culori alese cu grijă, care să te facă fericit. La Varese găsești cea mai colorată ofertă, marca Betec. Vopsele lavabile de exterior, tencuiel decorative siliconice și minerale, vopsele lavabile de interior, lacuri, baițuri, vopsele alchidice și emailice. Te așteptăm în showroom-ul din Târgu Jiu, strada 9 mai 24, zona Liceul Sportiv, și în Ruden Chitila, strada Decebal 7, pe centura de nord București. Sau intră pe varese.ro și pe pagina oficială de Facebook pentru detalii, prețuri și comenzi. Varese. Îți colorează visele. Să-ți îmbrăci
Din nou Angelica Mirea, după pauza publicitară. Am să te rog să-mi dai voie să o salutăm și pe colega și prietena noastră, Claudia Nedelcu. O cunoști? Cu tot dragul. Nu, din păcate nu, dar nu ne știm personal. Cum nu știi tu pe Claudia de la Radio Accent? A, Claudia, eu știam de Claudia Dascălu. Dascălu? Cum am zis, Nedelcu? Băi, uite, de-aia nu știam despre cine vrei să vorbim. Dascălu, uite, mă gândeam la Nedelcu, altă vedeți? Claudie, vezi? Am crezut. Claudia Dascălu, îmi cer scuze. Claudia, îți mulțumesc pentru tot ceea ce faci pentru emisiunea noastră. Show. Și ea cântă. Știi? Știu că e Constanteancă cu mine. Și o să iau pe cu mine cale. În turneu. Da. Da. Am să rog colegii să deschidă din nou telefoanele, să putem intra în dialog direct și cu telespectatorii. Angelica. Da. Câte albume ai realizat până în prezent? Păi sunt 3 albume. Și ușor. Da. Ia-le la rând. Primul l-am imprimat cu maestrul Marcel Parnica. Pe care îl salutăm. Și eu îl salut pe această și cale. Și întreaga familie și îl salut și pe maestru Aurel Blonda. Și pe care l-am imprimat imediat după ce am obținut trofeul la Festivalul Maria Lătărețu. Bă! Am zis să vin cu ceva, da, în atenția publicului. Deci sunt de vorbă cu o laureată. Da. Și a urmat un alt album cu regretatul maestru Crețu, Nicu Crețu de la Craiova. Și un alt album, dar nu de muzică populară, acela este cu Pricesne și Colinde. Pe care știu, l-am ascultat. Da.
la care sonorizare s-a ocupat colegul meu Lorențu Pănoiu. Salut și pe el pe această cale și mulțumesc. Și de asemenea mai am, așa cum am mai spus, noi proiecte despre care încă nu vreau să vorbesc. Nu vrei să primări, vorbesc? Fură lumea proiectele. Nu. Da. Și în primările pe care le-am făcut recent la studioul radio. Radioului, da. La Radio România. România Actualități, da. Din București. Cu maestru Grigora și orchestra radio. Da. Bănuiesc că este tot un album cu cântece? Nu este un album integral, sunt doar o parte în el, urmează să mai imprim și altele. Câte iată că am mai dezvăluit. Doar 6 momentan. Mai 8, 9. Da, și mai urmează și altele. Acolo se lucrează altfel decât la studiourile private. Teritoriale. Hai să le spunem așa, da. Le mai spunem private. Da. Deci ai destul de multă activitate, Angelica. Acum știți cum e, tot timpul este loc și de mai bine, dar și de mai rău. Eu întotdeauna m-am mulțumit cu ce mi-a dat Dumnezeu. Nu. Eu vreau să spun în modul cel mai sincer că la vârsta ta ai realizat lucruri frumoase și faptul că ai reușit să aduci pe piață originalitate. Da. Contează mult mai mult decât cantitate. Asta voiam să spun și eu și să pun accent pe acest lucru. Știi că îmi spuneai acum câteva minute că vocea ta e inconfundabilă. Nu neapărat că așa o percep, eu așa o percep cei care mă ascultă. Da, când te ascultă, adică nu te pot confunda cu altcineva. Ceea ce înseamnă că mi-am creat un stil propriu și ăsta este un lucru extraordinar, pentru că niciodată n-am căutat să imit pe cineva, ci același lucru în drum și copiii, elevii care vor să calce pe acest... Sau, ai și elevi? Da, am și câțiva copii în pregătire și chiar copiii la școală talentați, am o fetiță extraordinar de talentată, Camelia Rezmiveș, care chiar a câștigat 2 premii importante, și de curând chiar este laureata a festivalului pe la Sebeș, premiul întâi, dar nu știu să vă spun exact cum se numește acum. Foarte bine, important e că, și uite, la Bratovâș... de acum încolo chiar îmi dăduși o idee. Când vine cât un interpret care se ocupă de promovarea copiilor și are ceva mai deosebit, să-l invităm aici, să-l promovăm, ca să vezi că îi dăm un alt avânt. Cu tot dragul, mie mi-ar plăcea să poți să-i promovezi și pe ei și să se vadă rotul muncii. Tu acolo la tine ai în zonă, mai ai muzicanți? Da, sunt destui, da. Da. Sunt destui. Familia Zgaibă. Îi cunosc și pe ei, sigur. Domnul profesor Liviu Zgaibă, salut și întreaga familie. Da, oameni minunați, eu colaborez cu dumnealor, am o relație extraordinară, formația siderală. Da. Ne știm, sigur, păi ne despart acolo câteva case, cum se spune. Da? Ne știm, sigur, ne știm de copii. Bravo, mă bucur nespus de mult. Deci vezi, nu ești numai tu singură. Nu, nici n-am spus asta. Nu, zic, nu ești, dar nu am spus că ai spus. Zic, nu ești numai tu în zonă. Da, deci vii dintr-o zonă bogată în cultură și tradiție. Într-adevăr, să știți că încă se păstrează anumite obiceiuri care în alte părți nu se mai regăsesc, dar în același timp s-au și pierdut o parte din ele și îmi pare rău pentru acest lucru. Pentru că, spre exemplu, iarna când sunt pițărăi, la noi s-au pierdut aceste obiceiuri și îmi pare rău. Lasă-mă că ce-am pățit odată cu pițărăi ăștia ai voștri... S-a blocat strada și nu putea să mai circule mașinile. La noi nu cred, în zonă chiar eu nu. Eu vorbesc, poate... veneam dinspre Severin. Asta poate, în partea cealaltă. Haideți să mai cântăm 2 cântece frumoase. Eu înțeleg, pițărăi, dar pe trotuar, nu pe stradă. Corect. Știi? Hai să cântăm alte 2 cântece special pentru toți cei care ne urmăresc. Lăursitor te rugai mai,
micuța se ruga, la ursitorii le spunea că trăiesc în asta lume, să îmi fac și un nume, să-mi dea glas de păsărea, să cânt la toată lumea cântece de drag și dor pe placul oamenilor, mă. Am ascultat-o și am urmărit-o din nou pe Angelica Mirea interpretând alte două cântece frumoase și mai avem și un telefon. Alo! Alo! Bună seara!
Bună seara. De la Reșta vă deranjează Dănuț Cârdu la telefon. Cu respect, domnul Dănuț, vă îmbrățișez cu drag. Cum e acolo la Reșița? Sărmâna. Bine, puțin cald, dar totul e... Ați fost în parcul Tricolorul? Da. Am fost aseară, în seara asta nu, că eu nu stau chiar la Reșița. Mâine seară o să merg. Da. Poate ne întâlnim acolo. Da. Ați fost și dumneavoastră cumva pe la Reșița? Da. Nu ați ajuns. Eu așa zic. Dumneavoastră ce ziceți? Ați fost? Bineînțeles. În parcul Tricolor? În parcul Tricolor. Am acolo colaboratorii mei. Ia să veniți, nu, să vedeți nu acolo terasele, gogoșile. Da. Da. Bine, o să mâine o să cap. Așa, aș vrea să fac și eu câteva dedicații. Te rog. În primul rând, copiilor mei, da, familiei mele, tuturor prietenilor mei, atât din Banat, din Gorj, din Mehedinți. Iar invitatei dumneavoastră vreau să-i doresc mult, mult succes. Mulțumesc. La are și să dea Dumnezeu să-l mențină așa. Mulțumesc. Mă bucur, iată, că am reușit să intru în direct. Și noi ne bucurăm chiar la această emisiune. Pe doamna Angelica. Pe dânsa am avut prilejul să o cunosc la diferite evenimente. Mă bucur. Pe la festivalul copiilor Domnica Trop. Da, da, ne știm. Da? Nu. Și tuturor celor care mă cunosc, le doresc emisiunea din seara aceasta, cântecele frumos interpretate de invitata dumneavoastră. Mult, mult succes, Accent TV, dumneavoastră, multă sănătate. Mulțumesc, domnul Cârdu. Tuturor, iată că sunteți printre puținele televiziuni care mai fac emisiune așa în direct cu spectatorii. Cel puțin noi în Banat mai puțin avem de așteptat. Bine, domnul Cârdu, da, vă îmbrățișăm. Felicitări și mult, mult succes la cât mai multe emisiuni. Salutări la toți prietenii de la Reșița. Sănătate. O seară bună, la revedere. Vă pup și să fie vreme frumoasă. Am să rog colegii mei să luăm o scurtă pauză publicitară, după care o să cântăm și pentru domnul Cârdu de la Reșița și pentru toți cei care ne urmăresc. Publicitate! Pentru cine construiește, depozitul Adelia Con materiale de calitate pregătește. La depozitul Adelia Con din Târgu Cărbunești găsiți toată gama de materiale de construcții, începând de la ciment, fier, cărămidă, BCA și multibat și până la țiglă, gresie, faianță, vopsea lavabilă și tot ce trebuie pentru finisaje. Depozitul Adelia Con în Târgu Cărbunești, strada Pieții numărul 26, la 300 de metri de la CEAS spre piață, pe partea dreaptă. Transportul la domiciliu se face cu mașini între 3 și 22 de tone, inclusiv cu mașină prevăzută cu macara de încărcare-descărcare. Depozitul Adelia Con. Meseriașii știu de ce. Complex Dolce Vita. Dolce Vita Summer Fun. Complex Dolce Vita. Piscină modernă cu apă filtrată și tratată cu cea mai nouă tehnologie. Restaurant, pizzerie, gelaterie, muzică de ambianță, atmosferă de vacanță. Complex Dolce Vita. Vrei să ai tâmplărie PVC de calitate? Atunci nu mai sta pe gânduri. Alege Cipribon. Cu o experiență de peste 10 ani în domeniul tâmplăriei PVC, Cipribon dispune de o linie tehnologică proprie de producție, echipată cu aparatură de ultimă generație. Cipribon vă pune la dispoziție o gamă largă de produse și servicii de calitate la un preț competitiv. Folosim profile Rehau și Vivaplast, feronerie Roto și GU. Producem și comercializăm sticlă bombată. Oferim transport și garanție la lucrare. Ne puteți găsi în Târgu Jiu, pe Alea Digului și în strada Victoriei numărul 159, vis-a-vis de liceul numărul 2, sau la numerele de telefon 0762-259083 sau 0762-259084 sau pe site-ul www.cipribon.ro. Cipribon. Calitate înainte de toate.
Izvarna de startul promoțiilor de primăvară 2018 la Moto Unaltă 128 R la prețul de 1099 lei. Husqvarna 236, 799 de lei. Husqvarna LC140, LC140S, 1249 de lei, 1399 de lei. Tractorul pentru tuns gazon, Moto Unelte pentru tuns gard viu. Cumpără din magazinele Raico și vei primi cadouri constând în accesorii pentru Moto Unelte. Te așteptăm în magazinele din Târgu Jiu, Strada Victoriei, numărul 112. Relații la telefon 0253210736 sau la magazinele din Novaci, Târgu Cărbunești, Turceni și Padeș. Husqvarna, e al naibii de greu să fim cei mai buni! Nou în Craiova, școala de șofer Lupu. Numărul 1 în Oltenia. Școlarizează gratuit șoferi pentru categoriile C și E și asigură angajare în Evals, Olanda. Angajează șoferi pentru tir fără experiență. Școala de șofer Lupu dispune de un parc auto diversificat și de săl de cursuri dotate după normele europene, de personal specializat la cele mai înalte standarde. Școlarizează toate tipurile de atestate profesionale. Relații și programări la 0745 772 672, 0351 463 738. Florăria La Storia, o poveste scrisă cu pasiune. Florăria La Storia din Târgu Jiu oferă cele mai frumoase aranjamente florale pentru nunți, botezuri și diverse evenimente. Vizitați site-ul nostru contactarondlastoria.ro și contactați-ne! Organizăm nunți și botezuri în cele mai selecte restaurante. Florăria La Storia. Ne găsiți la numărul de telefon 0720 060 544 sau în Strada Unirii numărul 10 la parterul complexului Meșteșugăresc, la intersecția străzilor Unirii și Popa Șapcă, în spatele pieței de flori din centrul orașului Târgu Jiu. Florăria La Storia. O poveste scrisă cu pasiune. Pornește la drum cu cei mai buni. Visul tău devine realitate cu școala de șoferi Auto TNC. Obține acum categoria de permis auto B, BE, C, CE cu cei mai buni instructori. Noi te ajutăm să faci primul pas pentru permisul de conducere cu cele mai moderne dotări. Sală de curs cu sistem informatic, cabinet pentru efectuarea testelor psihologice și fișe auto, program flexibil pentru orele de conducere, consilierea și pregătirea dosarului de către cei mai buni specialiști în susținerea examenului final, dar și un impresionant parc auto. Vrei permis? Alegerea este a ta. Hai la drum cu Auto TNC. Ne găsiți în Târgu Jiu, vis-a-vis de prefectură, în incinta hotelului Brâncuș. Cu noi totul este mai simplu, pentru un succes garantat. Școala de șoferi Auto TNC. Telefon 0765 050111. Ai un eveniment important în viața ta și nu ai găsit încă locația potrivită? Vino la restaurant Unic Joven Grill. Aici veți găsi atmosferă relaxantă, mâncare bună și personal calificat. Ce? Nu ne crezi? Atunci vino și convinge-te! Ne găsiți în strada 9 Mai din Târgu Jiu. Pictează micul tău univers în culori alese cu grijă, care să te facă fericit. La Varese găsești cea mai colorată ofertă, marca Betec. Vopsele lavabile de exterior, tencuiel decorative siliconice și minerale, vopsele lavabile de interior, lacuri, baițuri, vopsele alchidice și emailice. Te așteptăm în showroom-ul din Târgu Jiu, strada 9 Mai 24, zona Liceul Sportiv, și în Rudeni Chitila, strada Decebal 7, pe centura de nord București. Sau intră pe varese.ro și pe pagina oficială de Facebook pentru detalii, prețuri și comenzi. Varese, îți colorează visele! Zoom.
ursuliță de cicoare, mama inima mă doare. O, măicuță, mă doare de atâta dor că te-am lăsat în pridvor mai. Dorul-i greu și nu dă pace, inimii nu au ce face. Când ai ținut
aș împrumuta de la Angelica două versuri. Eu aș vrea, dacă aș putea, să fac mai bună lumea. Da. Ce mult și îmi place. Și eu mi-aș dori acest lucru și întotdeauna am încercat ca prin tot ceea ce am făcut să fiu un exemplu pozitiv pentru toată lumea și știți cum e, că puterea exemplului începe prin noi. Nu știu ce s-a întâmplat cu lumea asta în care trăim, dar... E da, mult prea rea și... Alo! Da! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Ce faceți? De unde ne sunați și cum vă numiți? Domnule, bună seara! Mă sun de la Negomir! De la Negomir! Da, vreau și eu o dedicație specială pentru soțul meu, care a primit astăzi o frumoasă în vârstă. La mulțumim. Faceți petrecere acolo, sunteți în chef. Da. Doamna, ce să sunt prea dragă și și păstrat. Dați televizorul mai încet să vă auzim și noi. Da. Impresiv. Dă-l mai încet, televizor. Nu prea știu ce unul să-mi dau. Wow. Dacă e chef. Dacă e chef, e chef. Nu? Nu știu, mamă, nu știu de unde să-mi dau. E, parcă sunt curci pe lângă dumneata pe acolo. Știi că vreau cânte pentru soțul meu. Cum îl cheamă? Cum îl cheamă pe soțul dumitale? Vasile? Da. Spune-i lui Vasile că i-am spus și noi la mulți ani. Mulțumesc frumos. Să mergi la el acum unde e el la masă acolo și să-l pupi. Să-l pupi din partea noastră și să-i spui la mulți ani, da? Te îmbrățișem cu drag. Băi, Angelica, și petrece lumea, mă, tu crezi că e ca noi? Noi ce știm? Păi și noi ne petrecem, frumos, alături de cum să ne mai petrecem, că unii ne lasă de obosiți și alții ne ia de bun. Trebuie să ne obișnuim să ne... Ți-am spus că am drum lung în noaptea asta, așa da. Vezi? Asta e, ce să facem? Important e că suntem sănătoși. Asta e cel mai de preț lucru. Reușim să ducem la bun sfârșit ceea ce ne dorim. Sigur. Am observat totdeauna și ți-am apreciat costumele la data de zestre. Să știți că n-am așa multe costume, dar acelea pe care le am le prețuiesc autentice. Nespus. Și chiar șoarțele pe care am ales să le port în seara aceasta au aparținut Mariei Apostol. Iată, sunt costume. Le-ai primit? Da, le-am primit de pomană. De pomană. Da? Și le păstrez și le prețuiesc enorm și le port cu mult drag. Da, mai ales că mi-a plăcut foarte mult Maria Apostol și îmi place și am copilărit și am crescut cu cântecelei. Mi-s foarte dragi cântecelei și ale Filofteile Cătușu și ale tuturor interpretelor din zona noastră. A Mariei Lătărețu, de asemenea. Da. Și... Parcă văd pe Filoftea cântând pe scenă. Da. Asta e viața, vezi, Dumnezeu are și el nevoie acolo să-și facă o orchestră cu artiști mari, cu oameni mari. Da, din păcate foarte mulți interpreți de valoare au decedat la vârste destul de fragede. Da. Adică fragede. Până în 40 de ani, cam așa, ceea ce 40-50, dar oameni care aveau multe de spus. Da. Ileana Ciuculete, iar a trecut prea repede. Într-adevăr. Da. Mor oameni, dar lasă ceva în urma lor, ceva nemuritor. Cântecele lor rămân și dincolo de generația aceasta și dincolo de alte generații. Tu o știi pe Ramona Fabian? Da, sigur. Da. Da. Ramona Fabian în 15 sau 16 septembrie a fost cu mine la zilele Rucărului. Și seara ne-am văzut, am plecat. Adică trebuia să ajungă la zilele Rucărului și n-am mai ajuns din motive bine întemeiate. Dar seara ne-am întâlnit în Brașov, de la Rucăr am plecat la Brașov la o nuntă și ne-am văzut acolo. Iar la o lună am auzit că s-a întâmplat necazul. Complet. Da, doar 36 de ani. O voce extraordinară și un om de bună calitate. Angelica, ai avut mulți prieteni?
Nu te întreb de băieți. Da, am înțeles. Am avut și prieteni care m-au trădat la un anumit moment, da, să spun așa. Prieteni care mi-au trădat așteptările. Colegi de cântec? Nu neapărat, pentru că mie îmi place să spun că sunt prietenă cu toată lumea, dar n-am treabă cu nimeni. Adică da, prefer să fiu așa un pic mai... Nu neapărat înfumurată, că multă lume mă percepe greșit, crezând că eu nu vreau să... Da, ai câțiva prieteni de suflet, bărbuiesc. Da, am câțiva prieteni de suflet, dar Mihaela este prietena mea de suflet. Lasă-o pe Mihaela, că știu, ea da, e mai mult decât sora ta. Da, așa, ea pot să spun că este deci, ca o soră. Consider că de multe sunt ori puțin, dar buni. Te-au mai bine, cam trădat, nu? Prefer să am prieteni puțin, dar buni, pe care da, poate să nu-i număr nici la degetele de la o mână, ca să spun uh-huh, așa. Prefer mai bine oamenii simpli, care dovedesc sau dau dovadă de iubirea aceea autentică și de sufletul acela curat, după care tânjesc mulți. Consider că... Decât... Da, spunem. Da, spuneam că în breasla noastră sunt foarte mulți oameni perfizi și asta nu suport și de asta prefer să stau deoparte, pentru că nu suport persoanele acelea care, știți, te mint atât de frumos în față. Deci da, îți zâmbesc atât de frumos în față și după ce pleci te bârfesc. Da. Eu nu am nicio problemă cu chestia asta, chiar nu am nicio problemă. Să fie sănătoși. Exact. Prefer să le spun da, așa niște prieteni mai severi. Mai dificil. Hai bun, să le spunem și așa. Consider că ai fi putut face mai mult pentru cântecul popular. Da, întotdeauna am spus asta, dar din păcate eu descurcându-mă singură, așa cum știți de altfel, m-am mișcat așa un pic mai greu. Dar n-a fost imposibil, pentru că drumul ăsta al cântecului a fost o ascensiune mai... hai să-i spunem așa, mai lentă. Dar da, am preferat să-mi clădesc cariera cărămidă cu cărămidă, așa cum i-am clădit-o eu, decât accepta compromisurile așa cum au preferat altele și au ajuns în vârful piramidei. Eu nu am vrut să... Îmi face plăcere să-ți amintesc că într-o seară eram la mine acasă cu Aurelian Preda, cu regretatul Aurelian Preda. Am fost de curând la el, la mormânt. După o emisiune pe care o avusesem, era invitat la mine în direct la Craiova și... Ca de fiecare dată, tu știi, ei rămâneau la mine, noi eram da, prieteni, a venit cu Nicușor Iordan și cu Ioana. Niște suflete Ioana extraordinare. Anton, care poate da, să-ți confirme. Și da. Stând la masă, discutam despre interpreții din Oltenia, printre care ți-a rostit cu drag știu, numele. Știu și am regretat enorm dispariția lui și chiar acum de curând am fost la mănăstire la Dervent și am aprins o lumânare. Eu nu o să-l uit pentru că un suflet atât de curat ca lui... Da. Rar se întâlnesc, la, mai ales în rândul interpreților. A fost sentimentul meu să te catalogăm da, ca o voce specială a Gorjului. Ține foarte mult la mine și ca om, dar și ca interpret. Da. Mai avem telefon? Alo? Alo? Bună seara! Bună seara! Și bine ați venit în emisiunea noastră! Bine v-am găsit și în primul rând vreau să salut pe Angelica Mirea, care este un om deosebit. Claudia Mate, cumva după voce? Da. O, Doamne, am recunoscut-o, este o fană de-a mea din București. Te salut și îmi pare rău că n-am reușit să ne vedem nici de data aceasta. Dar eu îți mulțumesc din tot sufletul. Spune, te rog. Te ascultăm, Doamne. Te pup. Și eu te pup. Îți doresc din tot sufletul să apar din ce în ce mai mult pe ecran. Mulțumesc, Claudia. Mulțumesc din suflet și tu... Și... Ești o prietenă dragă, care tot timpul mi-ai fost alături și la bine și la greu și tu iubești cântecul popular și toți interpreții. Din ce zonă vine? București. În București, chiar în București, da. Și este alături de toți interpreții, la spectacole, cam peste tot. Am văzut-o omniprezentă, să spun așa. Și e un lucru extraordinar. Iată că ne poate privi și acolo și că ne putem vedea și prin intermediul televizorului, chiar dacă n-am mai avut timp să ne vedem așa live de o bună bucată de vreme. Te salut, draga mea, și îți doresc din tot sufletul. Te pup, Angie. O seară frumoasă și succes pe tot ce vei tu. Mulțumesc din suflet. Vă îmbrățișem cu drag și vă dorim multă sănătate. Doamne ajută. Am să te rog să mai cânți. Am să rog colegii să vedem ce timp mai avem disponibil. Mai e final. Da? Ei, atunci să ne luăm și la revedere. Ce repede a trecut emisiunea. Te rog să adresez un gând frumos telespectatorilor, pentru că o să încheiem tot cu cântec. Nu le doresc decât să le dea Dumnezeu sănătate, pentru că asta nu depinde de mine și de nimeni dintre da, noi de altfel. Și în rest, tot ce-și doresc ei, să le dea bunul Dumnezeu, multă înțelepciune, pace și lumină în suflet. Asta e cel mai important lucru și să fim oameni printre oameni, oameni cu adevărat. Da, eu vreau să-ți mulțumesc pentru faptul că ai ales să fii cu mine în seara asta. Cu tot le dragul. Le mulțumesc părinților tăi că ți-au dat viață și că te-au crescut în spiritul în care te-au crescut. Și eu le mulțumesc. Să ai încredere că totdeauna prietenii adevărați
cu amare îți vor fi aproape și că dragostea și iubirea lor nu te va părăsi niciodată, indiferent de situație. Dar să nu uităm că cel mai bun prieten al nostru este Dumnezeu. Asta mi-a plăcut întotdeauna să spun. Da. Și care nu ne trădează niciodată. Îmbrățișez ideea ta. Îți doresc mult, mult succes. Mulțumesc pentru tot ceea ce faci pentru cântecul popular. Și eu vă mulțumesc. Și am să te rog să-mi dai voie să le mulțumesc și telespectatorilor noștri care, iată, ne-au suportat timp de aproape 2 ore în fața micului ecran. Mulțumesc colegilor mei din regia de emisie și din platou. Mulțumesc tuturor telespectatorilor noștri care au intrat în legătură directă cu noi și celor care și-ar fi dorit, dar n-au reușit. Îi salut ca de fiecare dată pe prietenii noștri dragi, Sabin Firiza, pe toți cei care știu că ne urmăresc și n-au reușit să intre în direct. Doamnelor și domnilor, în speranța că emisiunea viitoare ne va găsi pe toți mai buni, mai drepți, mai înțelepți, Nelu Șerban, realizatorul emisiunii Cântece de Voie Bună, vă spune tuturor la revedere și să auzim numai și numai de bine. Mă duc cu bărbatul.
și din polu ai pastrămă. E mai și rudele toate să te simți bine, bărbate. Scos-i vin din damiceană și din polu ai pastrămă. E mai și rudele toate să te simți bine, bărbate. Ai bărbate să ciocnim, cu toți să ne veselim. La mulți ani fi fericit și de toți să fi iubit. Hai bărbate să ciocnim, cu toți să ne veselim. La mulți ani fi fericit și de toți să fi iubit. Ia bărbate, vii și bea, astăzi este ziua ta. Bea și te înveselește, viața cu drag ți-o trăiește. Așa-i viața omului, petrece de ziua lui. Petrece că-i trec anii cu prietenii și dușmanii. Așa-i viața omului, petrece de ziua lui. Petrece că-i trec anii cu prietenii și dușmanii. Hai bărbate să ciocnim, cu toți să ne veselim. La mulți ani fi fericit și de toți să fi iubit. Hai bărbate să ciocnim, cu toți să ne veselim. La mulți ani fi fericit și de toți să fi iubit. Să ai tot ce ți-ai dorit. Azi că este ziua ta, din suflet îți voi ura. Să fii drag și fericit, să ai tot ce ți-ai dorit. Câte-n viață rele bune, toate să le împart cu tine. De-ți va fi ușor sau greu, eu voi fi sprijinul tău. Câte-n viață rele bune, toate să le împart cu tine. Fii ușor sau greu, eu voi fi sprijinul tău. Hai bărbate să ciocnim, cu toți să ne veselim. La mulți ani fi fericit și de toți să fi iubit. Hai bărbate să ciocnim, cu toți să ne veselim. La mulți ani fi fericit și de toți.